Bă, nu văd. Bă, ce naiba? A, bă, pasnic, plangiu. Mai sus, ble, cum ai că ce-ai, ble. Nu mă fac, ble, cum ai că ce-ai făcut, ble. Mi-ai furat banii, naiba. Ble, cum ai că n-ai făcut nimic, ble. Bă, știu că mi-ai furat banii din casă, ble. Cum ai că, ble. Ia dovedește că ai fost, ble. Arată-mi permisul, ble. Bun, unde e mașina, ble? Ia. Bă, chiar e mașina acolo, ble. Mă duc să văd dacă are motorul cald, că dacă nu e clar că ai mințit. Dacă te miști. Bă, motorul e cald, înseamnă că n-am mințit. Bun, intrăm în foc, ble. Păi atunci cine mi-a luat banii? Cum ai făcut? Bine, să aici. Oricum mă duc să fur de la banca aia de nesimțită. Voi ce căutați aici? Bă, știu. Wow, taci. Wow! He, anaiba, coborâi jos. Hai grijă de ăștia că eu am plecat la banca aia. Iau revolverul și am plecat, hai. Încă e ușa, unde? Mă duc la banca aia să o jefuiesc. Mamă, stai să iau niște gloanțe la mine, mi-am dat seama de pe acolo. Eu stau să spans niște aia, că banca e închisă, că la ora 8 se închide banca. Acum e ora 8 jumate, deci au încheiat banca. Iau gloanțe de aici de sub masă. Gata. Cred că e de ajuns. Am plecat. Mă duc la banca aia de nesimțită. Mă, bă, am ajuns la bancă, bă. Și a trecut un pasnic de la pacea pe în față. Bine că nu m-a văzut. Am băgat sub tufele alea acolo. M-am adus aici revolverul și mai am gloanțe la mine. Trebuie să iau banii și doar cam asta e tot. Să am mare grijă că e periculos pe aici, că la banca asta sunt de-aia cu handgun și dacă mă împușcă ăia. Să mergem să expectăm un pic să nu mă vadă vreun... Bine, sunt camere de supraveghere ca idee. Acolo sus e o cameră de supraveghere care bate în cul, aici nu bate. Și mai e una acolo undeva. Dar nu cred că vede până aici, deci ăștia au camere. Aia bate încolo, dar nu cred că mă vede până aici. Și trebuie să o sparg. Bine, dacă trag în ea o să mă audă ăia și o să vină să verifice. Deci trebuie să dau cu un bolovan ceva. Trebuie să caut ceva pe aici. Aici niște bolovani și încercăm să nimerim camera de supraveghere. N-am nimerit-o, fac. Că n-am nimerit camera, mai trebuie să mai dăm. Avem aici un bolovan. Bă, e prea departe, nu știu, trebuie să mai mă apropii, că n-ajunge piatra. În piatră, hai să mergem să trântim camera la pământ. Te dai aici. M-am dat fix în cameră, bă, m-a picat camera pe jos. Eu? Mă, vine unul să verifice, mă bag aceea. Mă bag aici după tufe, bă, și sting și lanterna. Sper să nu mă vadă, bă. Mă, bă, mă, uite, a văzut la camera pe jos. Mă, mai că poate a dat-o vântul jos, că nu rea prinsă bine, mamă, ce prost. Mamă, vine să verifice pe aici, mamă. Bă, trecut vreo 5 minute, ăla s-a dus înapoi. Să mergem. A căutat pe aici și nu m-a găsit. E bine rău de tot. Bine, banca e închisă, că e și jumate, bine, și bine, s-a făcut deja ora 10 aproape. Și 45 de minute, e ora 10 aproape, că mi-a ceva să vin pe aici pe jos. Să iau, bine, camera aia nu mai funcționează cel mai probabil. Bă, uite ce groase sunt geamurile la ăștia. Probabil nu poți să le spargi. Cred că-s de alea antiglon și sunt foarte groase, adică aici și nu se văd până ele nimic. Eu? Mamă, cred că e unul de ăla înăuntru, mamă. Partea e o cameră, deci n-am ce căuta în zona aia, că mă vede. Deci pe aici e singura zonă prin care... Uite, camera e la pământ. Stai să ne uităm dacă e cineva acolo.
Mamă, e o cameră de supraveghere acolo sus. Eu? Nu mai am auzit, mă, ăla. Băi, ăla acolo și deasupra lui e o cameră de supraveghere. Băi, trebuie să sparg camera aia. Și dacă îmi puși pe unul o să audă, bă. Vreau stai să scot cartușul ăla care l-am tras și să bag un glonț de ăsta. Hai să mergem. Trebuie un bolovan de ăla mare. Nu e vreunul pe aici? Nu-i, bă, niciun bolovan, pe bune. Bă, niciunul. Uite aici, bă, s-a spart bolovanul, nu aia, da. Sper că e de ajuns. Mamă, bă, eu am dat fix în camera aia cum s-a auzit. Uite. Și după a ricoșat în tabla aia, s-a auzit tare rău. Mă, vine ăla să verifice iară, bă. Trebuie să aștept aici. Bă, mai trecut vreo 10 minute de data asta. Ăla a sunat la întărire, aia e chestia. Nu știu dacă a sunat la întărire, dar a sunat pe cineva, e clar. Deci, ori la întăriri, ori la nu știu. Ho, încă vorbește. Mama, ei, bă, vorbește cu cineva. Mamă, ești nebun. Vorbea cu familia lui, bă. Hai că... Mamă, ăștia termină lucrul la 6 dimineața. Încep de la ora 8:30 și termină la 6 dimineața, ești nebun. Și mai sunt și alți paznici care vin de la ora 6 și stau până la ora 8:30 și după vin ăla. Bă, da, am spart camera aia. Bă, încă e atârnat acolo, nu știu dacă mai merge. Firul a atârnat acolo. Nu știu dacă mai merge. Bine, e spart geamul ăla. Deci clar. Nu știu dacă mai merge. Dar e ăla acolo. Eu? Uite. Bă, dacă mă vede, mă împușcă direct, sau? Nu, că îmi vede revolverul, că l-am băgat aici. În buzunar nu mânca, pe îl țin aceea. Îl țin aici sus. Și dacă și las-o să vadă manierul ăla de lemn și să te întrebe ce n-ai băia aia. Bă, trebuie să găsim altă cale să intrăm în bancă, că văd că așa nu merge. Problema e că acolo e încă o cameră de supraveghere. Trebuie un bolovan de la mare ca să sparg camera pe aici, cred că mă vede, deci o să iau pe acolo. Bine, nu bate până aici, adică bate așa e jos. Nu bate până aici, cel mai probabil. O să las aici ea care se uită pe camera. Mă duc mai aproape, sper să-l meresc. Mamă, fix în camera, uite. Încă, bă, a picat aproape de tot, dar încă e atârnată de un fir de la. Și asta nu mai funcționează. Să mergem în partea aia, să vedem ce naiba să află. Sperăm să nu dăm de vreun nesimțit de la pe aici. Bă, aici nu știu ce e. Hai că asta e o țeavă. Asta e sistem de ventilație, știau așa ceva pe aici. Problema e că... Mamă, e o cameră de supraveghere acolo sus, sper că nu m-a văzut. Ok, încă sunt camere de supraveghere. Bă, să trag un glonț, oare o să audă ăia? Nu cred. Bă, a auzit cineva, cred că. A auzit paznicul la gunshot-ul. Bă, am spart camera, fix în ea am dat-o. Nu, bă, n-a picat de tot. N-a picat camera, bine, are dat gaura. Pe aici nu mai sunt camere, clar, deci... Cum naiba intru eu înăuntru, întrebarea mea. Bine, n-am cum să intru prin ventilație. Pe bune, acum chiar eu n-am cum să intru pe acolo. Sau pe sus? Nu, e la fel. Bine, aș avea loc pe aici. Adică aș încăpea acum naiba mă urcă pe sus. Nu știu cum naiba au făcut ăștia ventilația. Păi există o căli să intri pe aici până înăuntru, dar nu știu cum. Bă, trebuie să aștept naiba aceea un pic, nu știu. Să fac un plan, bă, că n-am făcut niciun plan.